Este vorba despre o expoziție care se încheie astăzi pe 11 octombrie. S-a deschis pe 2 octombrie la Galeria Anca Poterașu din București. Despre ce este vorba? Ei bine, Asociația de Artă Contemporană, Asociația Română de Artă Contemporană, în parteneriat cu rezidența Artac 350 din Islanda și alături de Galeria Anca Poterașu despre care vă spuneam, a demarat un proiect, ARAC Art and Residency, dezvoltat pe următorii 2 ani, adoptând ca principale teme de discuție schimbările climatice, migrația economică și politică, noile tehnologii. Proiectul acesta a vizat dezvoltarea unui dialog despre problematici sociale și percepția lor la nivel global. Ei bine, primul eveniment, parte din proiectul ARAC Art and Residency, a avut loc, cum spuneam, pe data de 2 octombrie la Galeria Anca Poterașu, unde publicul a descoperit lucrările și cercetarea de rezidență a 2 tineri francezi, Christelle Nicot și Antoine Alessandrini. Expoziția s-a numit În gura lumii în românește, în franțuzește Rumeur de société, foarte frumos titlu, și a fost realizată în cele 6 săptămâni de rezidență. A prezentat o viziune asupra realităților rurale și urbane și o analiză a stereotipurilor ce creează, să spunem, dihotomii false și așteptări idilice. Ei bine, noi am invitat la microfon pe cei 2 expozanți, adică pe Christelle Nicot și pe Antoine Alessandrini, și vă rugăm să urmăriți dialogul, foarte scurt de altfel, cu cei 2 protagoniști ai expoziției amintite. Mademoiselle Christelle Nicot, je vous demande comment est-ce qu'on peut faire pour que le public roumain puisse comprendre ces nouvelles formes de l'art et de l'ouverture de l'art vers d'autres moyens de comprendre ou appréhender le monde. Je pense qu'ils le comprennent déjà en fait. Avec Internet, on regarde tous les mêmes films, on a accès à le même type d'informations et on utilise, nous, dans l'exposition, des images qui sont stéréotypicales. On parle du monde rural, mais ça concerne la ruralité en Roumanie, mais la ruralité en France... Domnișoară Christelle Nicot, vă întreb cum ar putea publicul român să înțeleagă aceste noi forme de artă și de deschidere a artei către alte mijloace de a cuprinde lumea. Cred că acest public deja o înțelege datorită internetului. Vedem toți aceleași filme, avem acces la același tip de informații, iar noi în expoziții folosim imagini stereotipe. Vorbim, de exemplu, despre lumea rurală, ce presupune atât ruralitatea din România, dar și cea din Franța sau de oriunde altundeva. Vorbim apoi despre birouri, dar biroul este un model care se aplică peste tot. De aceea gândesc că, având în vedere ceea ce am văzut în lume, este foarte ușor de a înțelege sau măcar de a avea intuiții. Chiar dacă nu este același discurs, e important de a înțelege drumul, de a-l împărtăși. Acum toți suntem conectați, toți împărtășim aceleași lucruri. Este vorba despre același cod, nu-i așa? L-am întrebat pe domnul Alessandrini. Un cod prin care tinerii pot înțelege tot ce se întâmplă în acest domeniu. Pentru tineri, dar și pentru cei mai în vârstă, toată lumea are telefoane performante, mi-a spus domnul Antoine Alessandrini. Deci este vorba de același cod. De asemenea, l-am întrebat care sunt elementele ce compun această propunere de expoziții din cadrul celei cu titlul Rumeur de société, rumori de societăți, în gura lumii. Așa cum a spus și Christelle prin raportare la imagine, ceea ce este vehiculat pe internet, chiar tot ce e material în expoziție, sunt obiecte comune pe care le găsim peste tot, pe drum, dacă deschidem bine ochii. Găsim, de pildă, planșete de lemn, ca acelea folosite în construcții. Găsim
cabluri electrice, care se vând în magazine de bricolaj pentru toată lumea și cred că e important acest lucru. Dumneavoastră vorbiți despre înțelegere, dar cred că trebuie să vorbim mai întâi despre limbaj, care e unul comun. El există prin intermediul lucrurilor comune pe care le găsim, fie că suntem la București, la Paris sau în Hong Kong. E vorba de avantajele și dezavantajele mondializării, adică de uniformizare, dar care permite tinerilor să se înțeleagă mai repede. Asupra acestor pericole aș vrea să insistăm. Care sunt ele? Am întrebat la un moment dat. Nu sunt nici prea reacționar, nici prea bătrân pentru a apăra bucata mea de pământ, proprietatea mea sau cultura mea. Aș spune că pericolele depind de cine le conștientizează. Eu sunt la o vârstă la care aș vrea din ce în ce mai mult ca aceste culturi să nu se mai sprijine doar pe ceea ce înseamnă istoria lor, ci să se deschidă, să asculte, să vadă, să cunoască și alte istorii. De aceea am numit expoziția Rumeurs de Société sau În gura lumii. În fiecare generație și la fiecare sfârșit de deceniu există uneori un guvern într-o țară care vrea să inventeze o poveste, o istorie pentru țara aceea și pentru asta antrenează o întreagă populație care nu are conștiința a ceea ce se întâmplă în jurul ei. Ar fi multe de discutat aici. Mi-ați spus lucruri esențiale care pot explica lumea în care trăim astăzi. Aș vrea să vă spun că titlul expoziției este extraordinar, Rumeurs de Société, În gura lumii, întrucât cuvântul rumoare are sensuri multiple. Nu voi comenta definiția cuvântului rumoare, ne-a spus doamna Nico, pentru că cei care vorbesc franceză îl cunosc, ar putea însemna și minciuni. Este situația în care ne găsim în ceea ce privește informația și interpretarea ei. Da, putem interpreta totul din orice direcție. Este de asemenea problema informației, pentru că vine din orice direcție. Da, din păcate, dacă putem arunca o privire la ceva important, atunci să nu mai spunem minciuni. Înainte de a veni la București am făcut cercetări pe internet despre oraș. Am auzit o rumoare care s-a propagat într-o zi specială pentru țară și acest zvon care s-a răspândit în oraș a fost crezut de mulți oameni. Încă mai sunt oameni care cred în el fără îndoială și nu vă spun despre ce zvon este vorba. Nu am vorbit cu destui români pentru a spune lucrul acesta, nici Cristel, nici eu. Încă o dată în plus, folosind un mijloc comun, precum Wikipedia de pildă, când suntem la București auzim o rumoare care este legată de o anumită perioadă. Și o ultimă întrebare, cum vă simțiți la București? Găsesc orașul foarte surprinzător, ne-a spus domnul Alessandrini. Nu știam la ceea ce să mă aștept. Eu sunt pentru prima oară la București, e ceva foarte puternic, un amestec de arhitecturi, de timpuri. Dacă v-ați așeza în locul nostru, chiar dacă nu este țara noastră, am impresia că orașul corespunde mai mult locuitorilor lui. Din punctul de vedere al arhitecturii, al deplasărilor de oameni, urbanismul nu este controlat cum este în Franța. Știm că la Paris există o coeziune stilistică, am spus noi, în ceea ce privește arhitectura. Și doamna Cristel ne-a răspuns, e adevărat, când te plimbi pe străzile din Paris, e o problemă. Se simte ca și când ai fi într-un muzeu. Când suntem în străinătate, când vedem orașe care sunt cu o istorie mai proaspătă, simțim în clădiri sau pe străzi ceva mai corect față de contemporaneitate și de aceea ce se întâmplă față de ceea ce vedem este viu. Betonul, cimentul, cablurile electrice sunt ceva foarte contemporan, legate de epoca noastră, iar la Paris nu prea vedem asemenea lucruri, vedem multe muzee la Paris. Ei bine, am încheiat această convorbire cu cei doi tineri francezi, doamna Nico și domnul Alessandrini, dar sigur că ne creează destule elemente de meditație acest dialog, mai ales când doamna Nico ne spune vedem multe muzee la Paris, nu prea vedem cabluri. Lucrul acesta nu știu dacă trebuie să ne bucure sau dimpotrivă trebuie să ne întristeze. Oricum, asemenea expoziții sunt de văzut pentru că ele sunt ale timpului nostru, sunt în spiritul veacului nostru și sigur așa trebuie interpretate.